Ei, bună tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi, cum ați văzut și din titlu, voi face videoclipul mult promis. Vorbesc cu fake-ul meu și promit că dacă ne organizăm și așa, voi mai face, promit. Ia să vedem, deja văd că am primit mesaje. O să vă pun aici, stai să le fac screenshot. Haideți să vedem, stai așa să dau drumul la filmare la telefon. Am durat atât de mult videoclipul acesta, deoarece aveam probleme cu aplicația de filmat. Eu știam sigur care iPhone-ul, eu nu aveam. Și instalam aplicații, filmam și ca să nu ne bage în galerie îmi cerea bani. Și uite așa, numai asta. Nu, da, îi dăm drumul. 3, 2, 1. Se filmează ecranul, se vede și aici. Și haideți să vedem ce avem aici. Voi veți vedea aici, da, încerc să mă dau cât mai așa. Ei, te rog să-ți ștergi contul, lumea crede că tu ești eu și stați așa. Și mă deranjează, nu mai am vizualizări din cauza ta. Lumea crede că eu sunt fake și tu nu ești. Stați să că m-am uitat de mâna de astea, nu știu cum să ies. Hei, în primul rând. Lăsăm aici ecranul. Că dacă ea să dă real, trebuie să mă dau ea fake sau... Nu mai știu veri, stai că... Așa... Bă, trebuie să ștergi contul, nu știu cum e, spar contul, dar te rog ștergi contul. Să vedem, avem aici o conversație. Adică cineva aici, în momentul actual, răspunde, apreciez asta. Eu sunt cea reală, mi-ai spart contul pentru că te dai drept mine, nu e frumos. Cum făceați Nica, așa asta, nu știu, cu două mâini. Asta cu mim aici. Am scris direct, povești de viață. Nu știu ce să zic, ceea că mi-a scris. Bă, mă, nu sunt cea reală dacă... Eu sunt cea reală, dacă nu îl ștergi, o să regreți. Știu că nu cred că fac prea bine, nu mai știu ce ar trebui să zic. Trebuia să mai mă uit la videoclipurile lui Nio. Sau la ala lui Andreea Bosănica vechi. Conturi fake. Mă rog, reale, al meu e fake. Să vedem și pe TikTok, că știu că și pe acolo ar trebui să fie ceva. Bun, pe TikTok nu avem nimic. Nu-ți doresc să regres fiindcă nu știi ce plan maleficam. Mamă! Bă, este stop, mă jur. Jur că este stop. Bă, dar nu știu ce să-mi răspund. Nu e videoclipul ăsta de mine trăiască. Mă gândeam aia că sunt uit o poză cu ea, să văd că e reală sau un vocal, dar e prea devreme. Mai am un pic pauză. Simt și eu că nu prea mă descurc. Nu știu ce trebuia să zic. Aia, că dacă e cea reală, nu știu ce, dar mai aștept să nu încep din prima, că s-ar termina videoclipul ăsta în 5 minute. Cât avem? Chiar 5 minute avem. Filmez de pe un Samsung, dar îmi pare că se vede ok. Vreau să văd dacă e și reală. După că ești. De fapt.
Oh, să mamă, scriam în două dată. O să vedeți aici. Dar să vedem și celălalt. Încă scriu. Atunci ești fake. Ești fache. Așa. E. Soartă. Ai maxim 12 ani. Și eu de unde nu știu că tu ești fake? Păi și eu de unde să știu că tu ești reală, stai că așa. Păi și eu de unde să știu. E corect, să nu mă luați pe la mine. Acum am dat să mă trebuie să mă am un pic niște reacții mine. Când citim, când scriu. Atunci dă poză cu tine. La momentul actual. Tu trebuie să... Da. Că și tu te dai drept. Corina. Corina. Hai că poate încurca astea. Păi și tu... Păi și tu, falso. Că mă dau eu drept. Păi vei și tu de drept, Corina. Păi și tu, falso. Da, așa. Noi. Vezi că nu am supraznică cu tine. Vai, vai, vai. Ia să că e interesant asta. Uite cine vorbea. Nimeni nu există cu identitatea mea sau cu fața mea. Deci ștergeți contul până și poza mi le-ai furat. A, până și cred că pozele sunt așa. Da, și pozele mi le-ai furat. Ioi. Are să păzică simpatică așa. Asta este doamna noastră de mare și aici, chiar dacă voi vă să vedeți aici. Pozica asta e de la ziua mea. Când am îmbătrânit și eu cu un an. Acum am un an. Am îmbătrânit cu un an, am 16 și ceva. Și 2 luni, 3 aproape. Și eu la fel, nu știu ce să zic. Și eu la fel. În sfârșit ce dacă vreau, am adă că ești Corin. Sau mă rog, știu să zic drept cine te dai. Nu știu vere ce să fac. Să iau o poză de aia pe Pinterest. E cam mai urgent să dau.
Să încerc o poză, dar trebuie să văd cum fac. Așa, să fie... Că nu pot să stric așa chiar din primele 5 minute. Nu să vede cutia de lapte de mâncat! Trebuia să fac și o leacă ordine trăiască mie. Mi-am făcut și o cereale și am masa plină și am pus și o cutie de pat, am rezumat-o și unde am putut. În fine, trecând peste. Așteptăm, ne scrie, fraților, ne scrie. Încerc să-mi dau și niște reactori de alea pe care încă nu le am. Mai am de lucrat mult la ele. Ia să vedem fake-ul celălalt, dacă mai scrie ceva. Nu, s-a făcut liniște aici. Nu mai răspunde. Ai descoperit și tu AI și acum trimis poze AI. N-am idei, nu știu ce să mai zic. Așa e. Așa e. G. Hai că scriu AI, că nu știu exact. Așa este. Mamă, ce m-a prins că e AI. Păi știu, este AI. Uitați, cam așa arată ChatGPT. Ca să știți. Seamănă cu mine un pic. Mă copiază și ăla gen. De când te știu. De când te dai drept mine. Păi știu că e AI. Așa, v-am arătat cum arată AI-ul. De cât timp te dai tu drept mine nesimțită, păi nu ți-e rușine. Deci recunosc că ești fake. Eu nu știu vede ce să mai zic, zice, mă tai capul un moment. Stau să crești telefonul. Mobil Fox. Mai degrabă să spar husa decât telefonul, da. Aha. Până scrie, putem să ne culcăm. Mă treziți când răspunde. Eu nu mă dau, tu te dai. Eu nu mă dau trească ție, tu falsă te dai, nu eu. Drept mine. Vrei dovadă? Da, da, da. Da, da, da. Vrei dovadă? Da, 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 da. În fine, să vedeți aici, dar vine să vă arăt. Mă caută și Shein cu tricou. Nu, mersi frate, n-am bani. Serios că n-am bani. Două face. Două face. Sunteți mai bun ca mine, atât vă zic. Dar tu ai dovezi că eu am, dar tu ai treaba mea. Unde vreau să-mi dovedesc ea și apoi mi-arăt și eu. Ea mi-a dat, ok, așa e cum vorbești cu două persoane, da. Îl băgăm și un emoji de râde, unde să fie un pic mai... Stai bine, că vă jur că nu mai văd. Păi ți-am dat poză, trăiască familia, ce vrei mai mult de atât, ce mai vrei? Fac data că, sigur, ok, păi
Ia, și eu pe aici, wow, scoate mărci. În fine, nu pot să mă auzi pe nimeni, dar e aici între conversațiile mele cu fake-urile aici, efectiv. Nu vreau să îți mamă, ce bine să spune asta, o arăt ție fake-ule. Fake-ule. Așa. Am văzut, da, să vă mai bine la video acolo. Ai power. Acum dacă am scris greșit power, nu vă luați de mine. Mi-asum dacă n-am. Nu e corect, dar ai. Vezi? Ok, și fake. Așa e. De fapt, vă vi se pare că vă uitați la mine. De fapt, sunt o iluzie, sunt fake, sunt făcut, uitați, cu ChatGPT, cu AI, cu ale. Păi cred că hai că acum spre final am început și o să prind un pic. Bine, foarte ole. Ce domnule. Cealaltă n-am mai răspuns. Dar măcar avem unul activ aici. Când mi-am amintit eu, dar mă uitam eu la Andreea Bosănic, acum vreo 5 ani, când făcea ea cu vreo 6 ani, nu știu, 7, 8, nu sunt 8, vreo 6 ani, cred. Cam așa, dacă în 2020. Că apoi și suna, eu asta încerc, dar văd că se insistă puternic pe aici, se insistă puternic. Îi zic, alte minciuni mai ai? Alte minciuni mai ai? Mai ai alte minciuni? Vreau să te aud, să vedem. Alte minciuni mai ai de zis? Mi-e spun. Mai devreme am uitat și un pic live pe TikTok. Bă, veri, toate ciudățenile de oameni le apar live-ul tău pe forum, intră pe el, doamne, deci e ceva prea ciudat. M-a întrebat cineva, dar tu asculti pe Ștefan, posterior la fiind de spate. Nu se poate mări sau micșora în acest mod. Ok. Oricum îl știți. L-am dat de un an jumate la TikTok-urile. Ia, stai să continuăm cu fake-ul până la povești. Dacă ai tu o poză cu tine, cu față. Bă, veri, nu știu ce să fac, că nu vreau să stric, nu vreau să stric momentul. Da, filmez la 20 de minute, cumva vreau să închei. O dată și o dată pentru totdeauna. Bine, cu cât o să editez, cred că o să aibă 10 minute, dar e ok, e ok, e ok. Am ieșit groaznic să se ștergem un pic camera. Am șters, nu mai am făcut-o. Arăt ca spumele în poză, nu vă lasă mine, dar asta e.
N-am mai zi ceva, stai că apoi scrie, n-am mai zi ceva. De cu ăla, adică n-a poftim, mai spune ceva, mai fă-mă pe mine fake și dale. Zic un clip scurt. Așa, trimite un clip scurt, ceva, fake-ule. Fake-ule. Hai, trimitem ceva dacă e tu, dacă ești tu așa reală, trimitem ceva, să te văd eu. Vreau să văd ce-mi trimite. Așteptăm. Mi-a trimis poză, ce vreau mai mult la să mă potolesc, să aibă toate ce mai vreau tot mult. Da, să pun ecranul, că îmi vine să stau și mai așa. Eu sper că s-au prea margini și că sunt copilul la pedepsit așa, uite, la colț aici. Da, în fine. Hai, până răspunde, uite la mărciul lui Nio, că tot apare pe aici. 165 de lei, cam asta e prețul mărci. Nu aveam ce să arăt asta, dar... De plictiseală veri. Că fake-ul nostru original nu mai răspunde. Nu mai răspunde fake original, să gândesc acum, gata. Bă, răspundeți că nu vreau să închei videoclipul atât de aiure. Mi-a ajuns un clip cinistic ce-o fi editând pe acolo, făcând. Ia vede, mama, dacă nu răspunde, o sunăm. O sunăm să vedem că e reală. Ia. Prost, nu poate becul ăsta. Îl ține așa că nu poate lumina acolo. Aha. Hai că deja mă enervez, mamă. Așa să-i răspund dacă încerc să închei și videoclip. Vedeți? Fake, vere, nu răspunde fake-ul. Adică Corina asta. Vedeți, vă vere pe cine sunteți, sunt și eu, vreau să vorbesc cu ea, nici nu-mi răspunde, aroganta. Hai, pa! Adică după ce că se mai deși de mine, nici nu răspunde, că n-are dovezi, hai, pa! Și deja m-a enervat-o și hai, pa! Dar voiam să închid și cumva videoclipul ăsta, gen. De ce sunt roșii aici? Aici, dar pe iPhone să vedem mult mai rău. Ia, dar o sună pe Cori și nu răspunde. Aiurea Cori, să dați-mi follow. Uitați, este ea, Corina oficial. Și nu răspunde. Nu mai sunt viroase. N-am încheiat-o cum voiam să aibă și videoclipul în sine un sfârșit, dar din păcate nu. Stai că n-am și video. Să o am și ca dovadă. Ca să zice că am întâlnit niște chestii de rezolvat.
De ce îți dai 3000? Avem din nou un alt fake. Oh my god. Eu? Da, tu. Trăiască ție. Tu. Păi normal că tu. Stai așa. Uite mă joc. Da, așa. Tu. Vreau două vadă. Eu nu mă joc, spun ce n-am sus, nu știu ce mai caut. Ia. Am! Ia să vedem. Ia, cine trimite acum? Ah. Stai bine, că eu trimit o parte. Dacă tot am făcut efortul să o fac. Și facem screenshot-ul de acum. Dai de piși cutia de lapte. Bine, trecem peste. Asta, da? Bine să mai scriu. Dar tu să-mi trimiți cu fața, vreau să văd că tu ești cea reală. Mi se să mai scriu bine. Dovedește tu. Dovedește tu. Mamă, ce Da, uitați-mă, asta e. Eu, ce drept, nu sunt eu. Nu mi-aparține nimic. Nu. Da, mă, da. Da. Că păi, nu, pot să țin mult cască, nu poate foarte mult. Nu ai tupeu de un apel sau un vocal, ceva. Și-o pus orice poză. Nu știu ce să fac de la mine de aici o poză. Să nu vede poză. Stai. Mare lucru să îi furi o poză de pe Instagram. Dacă nu știi contul meu, să chem poliție. Mamă, mă veți să-ți dea, nu? Mă băgați de ei la pârnaie la răcoare. O să fac dosar penal că îmi furi identitatea. Ia mă, că deja m-a enervat fake-ul ăsta pe mine, nu eu fake-ul. Hai că o sun eu acum. Ai și tu singură că am. Ia să vedem video. O sună. Ia să o văd eu pe Corina. Să mai pus pe telefonul să n-ai bani cât mă văd ăsta. În iPhone se vede rău, așa, ăsta de aici care nu știu ce am.
Eu sunt cereală, dar nu răspunde. Nu răspunde. Mi se vede și mie rimelul. Mi-am făcut și genele frumoase. Să fac ce edita videoclip. Ce edita mie cu eu, ăla nu mai merge. Nu știu ce are, dar are spume pe el. Mergi cu filmez, editez cu caput. Am încercat la cât de mic e videoclipul ăsta. Nu răspunde. Nu. Ia să vedem ce scuză vă. Era doctor. Bine. Fachefule. Văd că Corinele astea adevărate nu mai răspund. Videoclipul are destul, are 34 de minute, nu știu cât o să mai trece destul, dar măcar 20 o să aibă. Eu sper că v-a plăcut acest videoclip, din păcate știu că nu a fost chiar foarte wow, mai am de lucrat la partea de reacții, cum faceți nic de sare, de țipă, de alea și mulți alții, eu mai am de lucrat, n-am vechime treaba asta, mai am de lucrat. Dar eu sper că v-a plăcut așa cum a fost. Eu am fost Corina, vă mulțumesc că m-ați ajutat și că ați vizionat acest videoclip și v-am pupat!